Iată o întrebare pentru voi. Credeți că ar trebui să lăsați motorul motocicletei voastre să se încălzească măcar un pic înainte de a porni la drum? Ei bine, astăzi vreau să discutăm când este necesar și dacă este necesar să lăsați motorul motocicletei să se încălzească la relantii măcar un pic înainte de a porni la drum. Bun, deci oamenii în mare parte invocă o mulțime de motive pentru care trebuie să-ți lași motorul să se încălzească. Însă, dacă acum 20-30 de ani aceste lucruri erau valabile, în prezent multe dintre aceste motive nu prea își mai au rostul. Chiar și atunci când afară este foarte frig. Și imediat o să le luăm pe rând și o să vă explic de ce. Primul motiv valabil în trecut, dar care acum în mare parte nu mai este valabil deloc, sunt carburatoarele. Dacă până în anii 90 aproape toate motocicletele s-au bazat pe carburatoare pentru a amesteca combustibilul și aerul în proporțiile potrivite pentru a crea o explozie frumoasă în motor, e bine, odată cu anii 2000 acest lucru s-a schimbat, iar în prezent aproape toate motocicletele sunt cu injecție. Într-adevăr, mai sunt ceva colțuri din lume pe unde se mai vând motociclete cu carburator, dar în Europa, cumva și în majoritatea lumii civilizate, nu se mai vând. Bineînțeles, aici mă refer la motociclete stradale și nu la motociclete de off-road, de pădure, de cum vreți voi să ziceți, enduro, cross-uri, chestii de genul ăsta. Într-adevăr, acolo puteți să mai găsiți motociclete cu carburator, dar astea stradale care sunt omologate trebuie să respecte norme euro și chestii de genul ăsta, nu mai au carburator pentru că nu au cum să respecte norma de poluare nouă folosind carburator. Carburatorul avea un dezavantaj major, mai ales atunci când era foarte rece afară, deoarece amestecul vaporizat se condensează foarte ușor pe piesele reci ale motorului, cum ar fi căile de admisie, coroana pistonului și pereții cilindrilor, stricând astfel amestecul și provocând un mers neregulat al motorului. Soluția era să tragem șocul, un lucru care creează un amestec mai bogat și adaugă cumva mai mult combustibil pentru a compensa fenomenul menționat anterior. Iar apoi trebuia să aștepți până când motorul are suficientă căldură pentru a păstra amestecul de combustibil vaporizat și să nu se mai creeze condens. Era destul de anevoios, mai ales în special când afară temperaturile sunt mai joase și trebuia să aștepți uneori poate și 5-10 minute până când motocicleta ajunge la temperatura ideală. Deci, în prezent, dacă ai o motocicletă pe carburator, nu prea ai ce face, trebuie să-i acorzi măcar un minut, două să se încălzească, pentru că pur și simplu ea nu va funcționa. Nu are cum, asta este tehnologia, așa funcționează. Însă, dacă ai o motocicletă cu injecție de combustibil, află atunci că ECU monitorizează temperatura motorului, a mediului ambient, plus o grămadă de alți senzori, pentru a se asigura practic că motorul funcționează cum trebuie și răspunde la accelerație foarte bine, chiar și imediat după ce ai pornit motocicleta. Deci, practic, cumva, la motocicletele pe injecție nu mai este nevoie să mai aștepți câteva minute pentru ca ea să se încălzească. Bun, iar următorul motiv care înainte era destul de important, însă acum nu mai este cazul, este legat de ulei. Și sunt cumva convins că sigur ai auzit pe cineva spunând că trebuie să acorzi timp pentru ca uleiul din motor să ajungă la temperatură, mai ales atunci când e frig, deoarece acesta nu mai curge corect. Într-adevăr, cumva asta era valabil în trecut, deoarece se foloseau uleiuri monograd, da? Cu grad fix de viscozitate, adică ceva de genul ulei 40V. Și atât, nu era 10W40, doar 40. Iar cumva tipurile astea de ulei într-adevăr funcționau foarte bine doar la o anumită temperatură. Însă uleiurile moderne sunt multigrad, adică în loc de 40W ai 10W40. Viscozitatea rămâne în mare parte aceeași pe o plajă mult mai mare de temperaturi. Iar uleiurile care sunt 10W40, de exemplu, pot fi folosite cu succes de la minus 10 grade până pe la 40 de grade, ceea ce este o plajă de temperatură foarte bună, mai ales pentru motociclete, pentru că oricum nu cred că o să meargă cineva cu motocicleta la minus 10 grade și oricum nu cred că o să meargă cineva cu motocicleta la peste 40 de grade. Hai să fim serioși. Deci, cumva, dacă folosești un ulei modern, nu-ți face griji că nu o să curgă și că nu o să ai un flux de ulei destul de bun dacă afară e frig sau prea cald. Pentru că astea sunt uleiurile moderne, sunt multigrad și sunt făcute special pentru a asigura un grad corespunzător de ungere, chiar și atunci când temperatura variază foarte, foarte mult. Totuși, un aspect ce trebuie remarcat este faptul că trebuie să-i aloci puțin timp motorului pentru a crea presiunea de ulei necesară. Iar uleiul trebuie să fie cumva distribuit în tot motorul, astfel încât toate componentele interne să fie foarte bine lubrifiate. Însă, nu te gândi că chestia asta durează minute bune, durează doar câteva secunde, nu știu, maxim 10 secunde după ce ai pornit motorul. Iar cele mai multe motociclete îți și indică chestia asta prin becurile din bord. Adică ai becul de check engine și becul de presiune de ulei,
care se sting la câteva secunde imediat după ce porni motorul. Iar chestia asta de fapt înseamnă că presiunea de ulei este corespunzătoare, iar uleiul a ajuns în toate zonele interesante din motor. Deci, practic, dacă ai o motocicletă pe injecție, până când ai tras pe tine casca și mânușile, deja poți să pleci liniștit cu ea la drum, fără să-ți faci griji. Însă, trebuie să mai aveți un singur lucru de luat în considerare, și anume faptul că chiar dacă nu trebuie să aștepți să se încălzească motorul pentru că nu este pe carburator, chiar dacă nu trebuie să aștepți să se încălzească uleiul pentru că sunt uleiuri moderne multigrad, cu viscozitate care rămâne constantă la diferențe de temperaturi destul de mari, nu înseamnă că este în regulă să începi să accelerezi ca ciobanul și să duci turometrul până pe linia roșie. Și chestia asta este valabilă deoarece în interiorul motorului, între componentele acestuia, există o limită și niște toleranțe critice, care nu intră în specificațiile respective până când componentele alea nu se încălzesc și nu se dilată. Da? Deci, dacă bagi mâna tare în accelerație înainte ca totul să ajungă la temperatura de funcționare, este foarte probabil să provoci o uzură accelerată și prematură a motorului tău și a motocicletei tale. Ceea ce nu cred că este de dorit. Mai ales dacă ai o motocicletă nouă, probabil o să plângi foarte, foarte nasol. Bun, unele motociclete mai noi, precum BMW S1100 XR, chiar afișează o linie roșie, da, pe turometru, inferioară cumva, valori mai mici, până când motorul nu este suficient de cald. Și asta este doar pentru a-ți proteja motorul. Da? Să zicem, dacă înainte motocicleta intra pe roșu la 12.000 de rotații pe minut, până când motorul nu este suficient de cald, linia aia va fi coborâtă pe la 8.000 de rotații și pe măsură ce se apropie de 90 de grade, începe și urcă și ea. Deci, motocicletele noi sunt făcute destul de bine din punctul ăsta de vedere, foarte antiprost, ca să zic așa. Deci, e interesant. În fine. Da, hai să recapitulăm acum. Deci, dacă motocicleta este pe carburator, nu ai ce face, trebuie să o lași să ajungă măcar până la 60 de grade înainte de a porni cu ea la drum, pentru că altfel nu o să funcționeze corect, credeți-mă. Însă, dacă motocicleta ta este pe injecție, nu are nevoie să stea atât și o poți folosi chiar la 10 secunde după ce ai pornit-o, liniștit. Nu-ți face griji de ulei, pentru că atâta timp cât folosești un ulei din secolul ăsta, da, produs de un fabricant renumit, cu valorile necesare motocicletei tale, totul o să fie ok, deoarece în câteva secunde după ce ai pornit motorul, totul este pregătit de drum, motorul este ok, este lubrifiat, totul e ok. Deci la motocicletele astea noi nu mai ai de ce să-ți faci griji. Singura chestie la care, după cum spuneam, trebuie să ai grijă este să nu bagi motorul în sarcină foarte mare, să nu te duci pe turometru până în zona roșie, pentru că o să-i reduci foarte ușor viața motorului. N-ai ce să-i faci. Trebuie să aștepți măcar să ajungă și el la 80-90 de grade înainte să poți să-i dai ca să-l bati eu. Ai și tu răbdare un minut, două, că oricum motocicletele se încălzesc foarte, foarte repede, deci aștepți un pic și după aia te distrezi. Aceste principii sunt cumva valabile și la mașini, nu doar la motociclete, însă eu am ales motocicletele deoarece tocmai a început sezonul moto și cumva de-abia aștept să ies și eu cu motocicleta mea, chiar dacă este pe carburație și trebuie să aștept mereu să se încălzească. Nu mă deranjează chestia asta, abia am timp să mai verific anumite chestii, să mă mai uit la roți, să mă mai uit să fie totul ok pe ea, să nu curgă nimic, să nu pierd nimic, mai verific presiunea în roți și chestii de genul. Pentru că, până la urmă, e viața mea la mijloc și chestia asta, cât stau și aștept să se încălzească motocicleta, e foarte bine că mă forțează să o și verific măcar optic și vizual. Ceea ce e un lucru foarte bun. Am și făcut un clip pe tema asta, o să las cumva un link în descriere, se numește 5 minute care îți pot salva viața. Acolo dau câteva sfaturi utile cu ce poți face în alea 5 minute cât se încălzește motocicleta. Bun. Și cu asta am terminat, ca de obicei, foarte pe repede înainte. Sper că v-a plăcut clipul și să ne auzim cu bine data viitoare.